sunt Miki, strategic planner, relatez de acasă. Sunt Cristina și sunt copywriter. Sunt Sebastian Deagu și sunt art și 3D designer la Geometry. Denisa Mic! Sunt Denisa de la Mic, PR și Denisa Mic! Salut, sunt Bogdan. Bună, sunt Agata Mărăt. Sunt Georgia Petre, tipul ce poartă tot timpul fes. Eu sunt Alex, sunt account manager și stau acasă. Sunt Ioana și sunt copywriter și cred că se fac deja aproape o săptămână de când m-am mutat din nou cu părinții mei acasă. Săptămâni lucrez de aici și fiindcă am mai mult timp liber m-am apucat de pictat ca să stau departe de știri și să nu mai citesc obsesiv tot ce se întâmplă cu coronavirus. Gândindu-mă la timpul pe care îl petreceam până la birou și înapoi spre casă, acum îl folosesc pentru a rezolva puzzle-uri cu partenerul meu de carantină. Realitatea e că oricum nu ieșeam foarte des din casă și la birou încă simt într-o câtva că mă duc, lucrez, interacționez cu oameni în call-uri, dar carantina m-a făcut să-mi dau seama ce apreciam cel mai mult la viața socială ca introvert. O zi dintre aia de vineri când e frumos afară și sunt toți colegii în curtea la cafea, nu mă dăm seama până acum cât de mult mă încarcă unele forme de socializare. Când lucrez de acasă, am câștigat vreo 2 ore. Așa că m-am hotărât să împart timpul ăsta în 2, o oră pentru mine, în care meditez și fac mișcare dimineața, și o oră pentru familie. Mi-am făcut deja un obicei ca seara, după ce închid laptopul, să-i sun, că sunt din alt oraș, și să încerc să le dau și lor un pic din optimismul meu. Sper ca cititul să mă ajute să rămân cât de cât calmă, cât de cât optimistă. Promit că atunci când o să ne întoarcem la birou, nu o să mă mai plâng absolut niciodată de faptul că e luni. Și ăsta e contul meu. Asta fac eu cu orele în plus. Am încărcat Kindle-ul care se descărcase de ceva timp. Mă bucur că pot citi din nou, într-un ritm mai alert. Și poate ușor îmi recapăt răbdarea să mă apuc din nou de scris. Mai citesc articole legate de fotografie și imagine, film, în partea asta mai artistică, să-i spunem așa. Înainte de carantină aveai impresia că îți lipsesc lucruri. În schimb, ți-ai dat seama că nu-ți lipsește nimic. Cea mai mare schimbare mi se pare că e faptul că am intrat într-un proces de decluttering, inspirată de documentarul Minimalism de pe Netflix, pentru că am constatat că am foarte multe lucruri inutile în casă. Vreau să mă apuc să învăț portughez. Am început să învăț pe Duolingo spaniolă, Ola, Mariola. Nu, în realist vorbind, nu m-am apucat să fac sport, dar ce fac din când în când, mai mult ca până acum, este să gătesc. Cred că în 2-3 săptămâni o să fiu mai top decât Massimo Bottura. O să stea el 6 luni să prindă o masă la mine. Sper că atunci când ne întoarcem la birou să avem parte de mai multă înțelegere față de noi, mai multă empatie și să ne ascultăm mult mai mult pe fiecare.